Salutare tuturor, eu sunt Alin și astăzi noi vom face un review la mașina lui mama. Eu sunt alături de Adri, fratele meu. Și astăzi vom face la mașina lui mama, care este o Skoda Kodiaq. Skoda Kodiaq a fost prezentată în versia de serie în 1 septembrie 2016, al doilea SUV în salonul de la Geneva, al doilea SUV după Skoda Yeti. Denumirea a fost pusă în cinstea ursului brun Kodiaq. 1 și 2 aprilie, mașina, în 2017, mașina a fost prezentată în Moldova. Kodiaq-ul este din clasa Volkswagen Tiguan 2, Audi Q3 și Seat Ateca. Skoda aparține grupului Volkswagen. În acest grup intră Audi, Seat, Porsche, Bugatti, Lamborghini, Bentley. Kodiaq are motor de 1,4 litri, 125 de cai putere, 1,5 litri, 150 de cai putere, 2 litri, 190 de cai putere. Acestea sunt motoare de benzină. Și este un motor diesel 2 litri, 190 de cai putere. Cel mai simplu este Ambition, dar cel mai dotat este la urmă. La noi este Drive. Această Skoda Kodiaq Drive 150. Și știți de ce e Drive 125? Fiindcă această companie cehă aniversează 125 de ani de la succes. Sub capotă are un motor de 1,4 litri, 150 de cai putere. Aici este un motor de 1,4 litri cu 150 de cai putere. El este doar tracțiune față, dar este și tracțiune 4x4, care are un motor de 2 litri, de 190 de cai putere. Și chiar? Da? Înțelegi, mă. Roțile sunt pe R17, 265 R17, este varianta simplă pentru drumurile rele din Moldova. Discurile sunt simple și roțile sunt Michelin. Acum să trecem înainte. Are un ecran touchscreen, o cutie, are o cutie DSG cu 6 trepte, are încălzire, are încălzire scaune și volan, doar din față, din urmă, noi din păcate. Stai. Și mai? Da, are 1295 de kilometri, mașina este luată nouă. Asta e. Încălziri. Scaune și volan, cum v-am spus eu. Îți dă rabă mai încet. Are Bluetooth, ca orice mașină și... Are Bluetooth ca orice mașină. Are parctronici din față și din spate. Are o cameră din spate. Mașina este foarte spațioasă. Este o mașină familiară. Sunt două versiuni, una cu 5 locuri și una cu 7. Aceasta este cu 5 locuri. Portbagajul are un volum de 720 litri. Uitați. Hai, Adri, mai ai să intri pistete? Da, mai am. Adri, așa de mai cum ați pistat în cap. Da, uitați, portbagajul este foarte spațios. Are și... Adri, ascultă-l. Da, și copil. Ia dă-te ăla. Are și...
Asta e rata de rezervă. Asta e în caz că îți spari rata sau îți chic ceva. Asta nu știu, nu știu și. Când se oprește mașina, tragi timpul. Hai din bucă. Haideți. Să-mi pasă la cucă. Ce o adresă? Mi-a place mașina. Cea mai bună mașină mi-a spare. Mie mașina îmi pare foarte comodă. Are 150 cai, așa se simt. Da, și mică. Haideți să ne închidem pe aici înapoi. Mie îmi pare mașina foarte, din față e foarte frumoasă. Ia uitați-vă cât este ea de spațioasă din spate. Uitați. Și școală. Noi încă n-am probat-o la drum lung, dar sperăm ca anul acesta să o probăm la un drum lung. Sper ca să ne ducem la odihnă cu mașina aceasta. Mașina aceasta este a lui mama, dar o folosim toți. Mama este foarte bucuroasă de așa mașină. A dreptat. A deși de mama. Avem doar o singură problemă. Mașina nu este tonată și din urmă te aprinzi. Dar când o să avem posibilitatea să o tonăm, apoi vă arătăm tot procesul. Iaca, după cum vedeți, mașina nu este tot tonată. Tot procesul al tunăriei. Scrieți în comentarii ce părere aveți de această mașină. Lui Adri place, mie tot. La așa preț, 25.000, alternativă la așa mașină nu este. Noi am încercat Kia Sportage care are un motor de 1.8 și nu prea mergea. 1.6? Avea un motor de 1.6 care nu mergea așa de bine ca asta. Alternativă la așa bani nu găsești. Cea mai bună este Șkoda. Kodiaq. Care are bagajnic. Asta e ușul nostru brun. Numai că s-a negrit la noi, da. A noi e negru. Adri uș blond, ea noi. Da, și e școală.
Școda de bolți, tata a negociat de prețul mașinii. A negociat de prețul mașinii cu managerul de vânzări, Silviu Cașcei. Foarte tare lui tata i-a plăcut cum ne-a consultat și cum ne-a deservit. Mașina Petrala a adus-o și unde i-am rugat. Nota 10, domnul Silviu. Nota 10 sau nota 2? Silviu! Dacă vreți și voi așa mașină, intrați la Școda Pânzăldeș. Interesați-vă de prețul mașinii. Interesați-vă. Ce buftare. Dați bani ca să faci lucrați aici. Тут направиться сюда легко, он заплетен. Я le-am în colea. Le-am îndoiat în coleac. Voi în 470. Aici terminăm review. Spuneți în comentarii ce părere aveți din mașina aceasta, din mașina lui mama. Ce părere aveți din mașina lui mama. Culoarea la mașină este neagră, nu este brună, ca ursul. Luadri place și limpotul. Sper că v-a plăcut. Iar noi ne ducem la zooparc. Poate o să mergeți. Cercăi!